Femeile din Moldova se confruntă cu o serie de inegalități de gen în diverse domenii. Prejudecăți la angajare, salarii mai mici decât bărbații pentru lucru similar. Femeile și copiii ajung victime ale violenței în familie mult mai des decât bărbații. La nivel local, prioritățile și nevoile specifice ale femeilor și copiilor nu sunt cunoscute și rare ori ajung în topul subiectelor abordate de autorități, atunci când elaborează bugete sau planuri de dezvoltare sau când adoptă decizii. Prin intermediul proiectului EVA, promovarea egalității de gen în raioanele Cahul și Ungheni, finanțat de Uniunea Europeană și implementat de UN Women în parteneriat cu UNICEF, ajutăm autoritățile locale să elaboreze politici și bugete sensibile la dimensiune de gen, încurajăm femeile să devină membre active ale comunităților. Susținem extinderea serviciilor oferite supraviețuitoarelor violenței. Pledăm pentru crearea unui serviciu specializat de asistență a supraviețuitoarelor violenței sexuale în raioanele Cahul și Ungheni. Încurajăm și susținem supraviețuitoarele violenței să lanseze inițiative care generează venit. Oferim suport echipelor multidisciplinare în prevenirea, depistarea și combaterea violenței în familie și în bază de gen. Testăm programe eficiente de prevenire a violenței în școli bazate pe experiența europeană. Încurajăm inițiativele societății civile de promovare a egalității de gen și respectarea drepturilor femeilor. Proiectul EVA este implementat în 12 localități partenere din raioanele Cahul și Ungheni în perioada 2020-2022.